acele pete. Și nu mai văd pe el. A băgat în niște tripuri de pete și le plictisim. Și pe urmă iarăși ne tripăm, ură de tot, am distrus toată camera părinților. Și pe urmă mai merge cu Mihai și la Sânzi și pe urmă mergem și la Ana. Și mergem în toate părțile și deja sunt pe tripul că nu mai ajunge viața să fac atâtea lucruri. Și vreau să fac cât mai multe, m-am lăsat de David. După 2 zile lui m-au dat afară în casă pentru că am bătut-o pe mama. Și acum ne plictisim. Da, zi eu și pe aia. Zi eu și pe aia. Cu tăiatul. Să pui tu pe Facebook. Și Petru mi-a zis că acum câteva zile și-a crestat pula și acum facem și noi același lucru și eu îmi crestez labile și el pula și pe urmă ne plictisim. Și suntem foarte drăguți împreună.